Știu că îți place iPhone 17 din mor, dar tot ți se pare scump. Eu îți dau două variante prin care poți să le iei mai ieftin. Fie vii cu telefonul tău vechi. Dacă ai, de exemplu, un iPhone 13, 14, 15, nu știu, vrei să treci pe ultimul model, vii, îți facem o evaluare corectă și plătești doar diferența. Dacă n-ai bani nici de diferență, ghișe, poți să le iei rate. Îl iei frumos în rate, îți trebuie doar să fii angajat de minim 3 luni, simularea se face ușor, rapid în magazin, în 20 de minute pleci cu telefon nou acasă. Eu zic să profiți, fie le iei în 6 luni fără dobândă, fie în 12 luni, cât îți permite ție bugetul. Tu alegi. Tu alegi, eu execut, vorba aia. Eu zic să te gândești foarte bine la oferta asta, pentru că îți garantez că în România nu mai găsești oferte de genul. Îți iei frumos telefonul vechi, vii și pleci cu unul nou acasă. Vedeți că chestia asta cu buyback-ul e valabilă doar în magazinele noastre fizice, așa că fie vii la mine la Vișeu, fie mergi la Cluj, fie la Turda, tu alegi. Deci te așteptăm!